Bună seara! Bună seara, Flori! Bună seara, tenisiți motritori! Meacă awașu năstămână anchisim de Tirana, de Arbinușii, și ajung simază după hâti zâli Girmânii. Eu vana nămusim tăra seara cu Elena Manțu Lenz, zici ghini numai? Muito ghine. Nu știam desi este partea din numă germană, desi o Muito ghine, Lenz, Lenz, așa. Ne hârsim mult tu, Elena, să te avem tăra seara oaspit, tu moabetea armânească. Prosta și prota, voi zic ca de ca fioară, o avem de adun cu noi Maria cu Cliciu Crăciun, care vă ajută să ne spună ție întrebări, băgați voi în dreptul, sum live-ul ție asti dat pe Facebook, pe frânza armâna mea media. Și, cum ziceam, așteptăm întrebările de la voi și vă la pândăsim cam a cât tu bitisită. Elena, iar ați zic, ghini te aflăm. Ghini vă aflai și e mult hrioasă, tia este calesmată, e onorată, pot zic. Mine nu e una personalitate, dar lucru te armâname ca zburăsc cu featele mele armânești. Și vreau să zic... zburăm, mult ta este lucru, să știi. Și vreau să zic... ne zici îmi dau lucruri tini, cum ajunsești Germanii, că știu că nu te aminti așa acolo. Nu. Îmi dau lucruri păpâini, străpăpânia tăi ți lucruri știi ei, titaipa tau, ți armaseaua ți Custanța și de-apoi vă analizăm cum abeteam largul. Prota vreau să zic în două zboare ti numa mea este tu cărță Elena Lenz, ama ti Facebook adrai te armâname, ta să știi bă că eu armână Manțu. Și voi zic că Lenz va zic că tu limbajul poetic german, primăvară, să cuidiseaști tora că ghine primăvara. Și Manțu, nicuchirul meu vrea să ia numai este, am mine zici nu. Dar armâni bagă numai de la nicuchir și luai numai Lenz. Masi era armân, sigura va să avea mari probleme cu acest lucru. Te-a este zici. Va suidisea, a sunam șat, Marco Manțu. Păpânia mei, părinții mei sunt de partea al tati, Manțu, mama al tati, ți mine nu cunoscui, ți portul numa, Elena, și tata meu a zburat dai Matia, era de al Hagi și ghina dit Cavala, dit cărții Cavala, nu eram ca nu acolo, am avut că este mult umșat. Și tati, Iorhi, avea ghinită dit un căsăbă, nu știu numai, ama dit sinurile dit vârgării cu gârții și avea de-apoi amutat râmni cu de jos, cum ziți în română, și de-apoi avea ghinită Megidia și de-apoi Custanța. Și din partea lui mama, cunoscui doi și Maia și Papu, crescui cu ei, mi crescu Maia, Anastasia, de-al țițimeaua era ea, și avea ghinită ca și papla meu, ca Cioianu era tu română, ama tu armânești Cațiani, zicea ei tu gârții Cațiani, mi-avea zis să permit tu papu, ghinea dit una hoară din Inga Veria, Virian, mama este mult perifană că este viriană, dit una hoară Dolian, dit Veria, și mine eram vizui Dolian, nu vizui, am trecut Veria. Este mult umășat acolo, că este calea cât seli, când se adună mâini de Veria la damul mai de acolo de seli, trec pe este hoară Doliani, care tot are numai cu Maria. Are altă numai, Și un oară cunoscui Herenberg, a luat un căsăbăt din ninga noi, era un cafine Bârțescu și a zbură, intrai tu zbor cu îmblearea de acolo și zise că este de Dolian și știa fumea al papa meu. Deci și tu Germanii, este armâna mea imnă dinte, mine, când eram mică, crescui cu Maia ne crescu mai mult că mama ne zea la lucru și ei a zbura armâneaști, ama mine nu a zburam armâneaști când eram mică, mi-era arșine că fiu armână, te-ațea că cilimeanii la sculie și-a râdea de mine. Și de papa meu, zicea că vin de caș cu aracet, zicea ei.
și ni-era arșine. Și daima când nideam iuva, țin minte, avui un curs de tenis și zisi numa, și zici manțu, zisi, machidoancă. Și fu, așa, mine era și, nu știu cum zic, arșine, Și putem să găsi magini și purtate cludează la bărnuri, cama tinerii va și ei trec prit idea lurii și atunci va chitațeale este arșine să zburască armâneaști. Am acum, evident, invitați mult ghini. Am visat ca mea zbura daima armâneaște acasă și era pasiv tu mintea mea și soia când vinea acasă tu ți-a zbura armâneaște. Când o sunat la telefon, îi zicea măta fentu e acasă și bine dădeam apandisea tu românești, tu română. Am atimine fu nou amintate când unești aminciu, când teta mea, tantei zic mine, Kira Manțu și lalea meu, Iani Manțu, mi-a dusiră când umplui inghiți de ani, deci 2 ani, mi-a dusiră aminciu. Și futi mine, nu știu, așa un magic, un moment magic futi mine. Te duci rătul locului lipsea. Că duci un conexiune, pot zic așa, cu maia mea, ți portu numai, Elena, când avzui holo armânescu, tu platea dit aminciu și când vizui tuti stranile armânești și tuti jocurile și muzica, iholo armânescu, și tu strada zburam așa armâneaști și mi-a întrebat de acurhi și mi-a apândeseam română și nu că chisea. Și atunci zici, prinde limba este, care este limba de dadă, să o înveți. Am mai arat tu mine. Și tu Germania ajungi 2001, ajungi că avui șansa este, mine studiai 2 ani Universitatea Ovidius Constanța, studiai, învățai engleza și germana, era să avea îndrupată un secție germană și mine nu știam germana. De când eram mică, vreau daima să nec tu Germanii, că tata meu zicea, prinde să neam Germania, acolo era fratele lui, este Iani, și teta mea, care muri, Dumnezeu să o iartă, Ianca, și tata meu daima zicea Germanii. Și mine zice, ați adit soni șansă să înveți germana și și luai. Și aveam luată și București, engleză, franceză. Este două limbi știam și zici să înveți germana. Și apoi știam de la teta mea și de la Iani că știam de mult acest lucru, era centrul de limba și cultura armânească și Freiburg, Germania. Tu munții pădurea țeleaia și neși acolo cu o bursă de 1 an și mi-a răsit multul și să-și luai apofasea să bitisesc cu engleza, bitisi da scală de liceu, engleza și franceza și bitisi și masteratul cu germana. Și aveam ajuns o Germanie. Și tu Germanie, tu centru, Lali Vasil Barba, care timini este, nu știu cum zic, fu un mentor și așa un om, mi-a învățat bană, și limbă și cultură. Prota oară când l-am dămusit, zisi, zborul aia nu va la greșesc cu canoare, zisi, tine ai duchiare? Și mine zici, Și v-aș zic că duchiare, maca nu ai duchiare de una limbă și de una cultură, identitatea ta o schiare. Așa este. Vine ceva de nu într-o mirachea, că altă soi așa mai vrei sub astul la vărătul mintii, așa cu... Nu cu sila, nu-ți poate. Și acolo era, o fete, ți mine știam, dit liceu era cu mine în clasă, ma nu eram soațe și de apoi ne drăm soațe multă bune și him și ziua de azi, Andreea Visoșenski și Daniela Marzavan. Daniela Marzavan bănează Germanii și ea, nivizum, avea ghinită, cu fetele ei avea ghinită la noi. Când zicești Daniela, fații să o avem oaspite și ea, tu vrei emisii, să nu zburască de design. Daniela este o fată mult harișă și joană, o fată joană și noi adram... cum zic, zburam armâneaști daima și când una zicea un zbor românesc, mucănescu, ziceam, dai un cafe.
Și așa învițai și de la Andreea, că ea e fărșiroată, învițai multe zboare fărșirotești și ea înviță de la mine zboare grămoscane. Adram... Alexari di Șteri. Ce lucru adartora, Elena? Ți? Ce lucru adartora? Mini aveam adrat mai mulți ani, lucrai dascală de engleză la Sculia Waldorf, am numata lucrez acolo și lucrez la un institut de apriduțeri și predau apriduțeri dit engleză tu germană și dit germană engleză. Eu dascală de apriduțeri și predau și mai multe lucruri. Stuttgart este, mi-a știi, tora cu pandemia fum online, am de stămâna asta hurhim țineam tusculie și mi-a răsit multul, că m-a ieșit și mine de hoară. Că mine nu șed în dreptul Stuttgart, mine șed vărădise de sehate macanez cu trenul, cu autochina, cu machina, sunt vreo indis minute și. Yeah. Am mai gine fati este mult gine atu hoară că Camari hati. Isihie, cum zic mine. Elena, spuseš și da navra pirmi floațel cu am umplut și inghița și erai aminciu. Ațea fu hopa oara când tu zici clisi mirachia ti partea esa armnească, ei era dimaninti și atunci am și nu știu de ari cam mari, ei anda jusestu girmăni, că atunci s-a dăvgăni ca neheamă după andamusea cu Vasil Barba. Prota fu aminciu și apoi a fu Freiburg și futi mine și un cerc care să avea bitisită. Avea curhită când eu eram mică, deci cum să zic, cum este și bana mea. Un lucru ți crescut de adun. Exact. Și tu bană sunt lucruri duale. Este alb și este lai. Este bun și este rău. Și când eu eram minică, nu fui pirifană și arbână. Am momentul când ajungi aminciu, futi mine este nou amintatic, pot zic, rebirth, cum îți zice pe engleză, un nou amintatic și de apoi este amintatic să avea adrată și mai ahândosul când unești Freiburg, că Freiburg studiai limba prit cărță, prit revista ce aveam noi, zborul la nostru, aveam îngrăpsită articole ca priduceam dit engleză, că e germană. Și așa cu Lali Vasil, cu domnul Barba, nești pe calea este termâname și este adusi și să ne-a dar și, nu știu, desi vrei să bagi altă întrebare, mi-a dus în mine Spitisescu și facultatea cu o lucrare termâni. Va să zburăm, știi? Manclo. Care va zic că lipsește sloma și armânii ca fiun care nu s-a redus tu horle armânești, să-i ducem pe Aminciu, să-i ducem pe Veria, că tine cheamă, stați le deșteaptă cam mai mult o mirachea de cultura armânească. Tu ți alte locuri te-ai dus iubâneați armâni și care-ți armația și tu inimă? Care stia Aminciu mondiali, care altul țari se aști mult? Țin minte atunci, prota oară când eram cu teta mea și cu lalea meu, fum prota Aminciu și apoi eram și Edesa, nu știu cum este tu armână Edesa. Vudena. Nausa îmi pare că eram. Și nu mă știu, și ne aveam îndemosită cu, nu mă știu tora numai, Chira poate va să îngrăpsească, era un armân, țitora, nu mă bănează, îmi pare că era Nausa, ți-țin minte mine tora, nu mă știu. Țin minte că era un copii de oia și pe măhulă și fua și din șat. Tu te andamusea este cu armânii, sunt și lăcrile, îmi dau lăcrile când îmi minduiesc că macai duchiarea asta și te armâname, nu știu cum zic,
Ja si zori zbunesc cu mirache asta. Și astea și ti torni tu zârținile tale, știi? Știi care hi, asta e identitatea ta, o ștora tu eta noastră prinde să știi care hi. Casi un nu știe, ma ca hi tu germanii, poți hi german, minitora noi cetățenia germană, ma nu va mi tu chescu germană ca nu oară. Serioasă, Elena. Ni spusești că ai și îi dau lucri și ți cama ticiudii tora seara ti noi. Și știu că a hurhi și scânță și că a hurhi și dar și ahtări poema ti pi armânești. Și de apoi și bați pe iho și ai găsit că va năcânță diheam tora seara și? Va vă cântu. Sunt zăste de cântu. Tora putem. Voi zic că este la îngrăpsi are vran și prota îngrăpsi male cântu tu alanta radă, sui disesc cu maghini. Prota aveam îngrăpsită tifeatile meali, nu te aspare feată nică. Și tutti aesti cântițile cântu mine sunt cu un mesagiu că limba nu va chiară, știi care sunt tu germanii și bânează anamisa de aesti două culturi, nu va chiară limba. Și prota care schimbă tutti da delicatini, așa va schimba. Haristo. Curaj, cum zicea papla meu, capul în zeană și curaj, atâta. Și vreare, tu chiar ești vreare. Și calante limbi sunt automat, va schimbi automat, engleza, germana, toate limbile de test. Vrem, va le învățăm. Și alantul să cheamă Hinioara și asta e un cântec de vreare, ama nu vrearea ti nicuchir. I că ti vrut, am vrerea te limbă și cu aia tu va să hurchezi cu prota, Ia stavzăm. Inioara ta știucăm Jopluna m-am șat, trazi corluș n-a gășat, iui vrearea ta, Gionale tu și chischin, dulții ochiul tău, imnănitiș n-a gășat, iui vrearea ta, feata leaptă și livendă, aroșă buza ta, imnănitiș n-a gășa, iui vrearea ta, vrearea-n este maș tu suflet, când o limba-n zburăscu, crește mare și nu va chiara, va-n tinisescu, vrearea-n este maș tu suflet, când o limba-n zburăscu, crește mare și nu va chiară, va-n tinisescu. Serioasă, și că nu a gărșea, iui vrearea a ta. Și că zburâși vrearea ta și de limbă, mea că ajunsim și la moabetea cu lucrarea ta de bitisită de universitate. Eu, tu care tini zburâși și adrașnă biani, anamisa de cultura irlandeză și cultura armânească. Cum de ajunsești la est apofasi și să spune da o lucri știa est teză? Asta teză o îngrăpsi după țimini neși Irlanda 2006 cu Erasmus. Aveam neasă 10 de ani. Și zui acolo și zui tu un crat, eu limba irlandeză, limba guelghe, cum zic ei, galică, celtă, din mii de ani, este limba oficială, ama, nu este azburâtă snedzi iuva tu cafinei ca restaurant și s-a zbură și s-a limba este. Este engleza, Irish English zic ei, au un accent ți are diaforă anamisa de engleză. Și sunt pirifan că sunt irlandezi au sunt mult pirifan de istoria lor,
Și mini vizui paralele anamisa di situația limbii a lor și limba noastră și paralelă di istoria lor. Este și un film mult umușat, eu sunt doi frați, unul este de partea engleză și alaltul este de partea irlandeză și pentru Sony, nu voi zic tora, poate va vârsă mutrească, ama este tragic este filmul. Și este cum era și la noi, cu propaganda elinica, cu propaganda romanica, țifu și să vătăma frate cu frate, aia este, nu? Și voi zic că mi impresionă multul și loia pe fața asta îngrăpsesc cu situația sociolingvistică a limbii irlandeze și cum este limba noastră. Și teza mea, teza fu întrebarea centrală, zic așa, fuții pot să înveață armânii de la irlandezi. Și de good practices. Good practices. Ama ei tora ahurhiră tu sculi, ahurhiră sculi guelge, există minimi minduiam, aveam ahurhită auași mulți ani, aveam ahurhită online, să dar irlandeza și când uneasim cu femeia 2000 ținții, nu mă știu, când aței zisiră dit zisiră tine știi mai mult irlandeză din noi. Așa și avea armasă. Și sunt sculi, am mai mult pe tu partea de ascăpitată, de vest. Că acolo nu avea ajuns englezii, așa cum ajunseră tu partea de dată, de test. Și sunt mult perifane, ahurhiră tora să îngrăpsească I'm proud to be Irish, what's your superpower Irish și așa. Și sunt este și când unezi Irlanda, eram Bună turlie și armânești-ți unzești. Și armânești-ți unzești, ideal lucru este, e. Și mine adrai lucrarea asta ta să bag, cum zic, am tubana mea, pasiunea este, vrearea este, mirachea te armânami și am știi irlandezi. Mama mare este te armâni. Și s-armână. Și va s-armână, da, mă. Și ghisla meu era să bănezi Irlanda și să am cilimeani și să-i azburăți cu armâneaște acasă și să-i dau tu guelghe, sculile, să azburăți irlandeza. Tora hiu Germanii, este ghine și așa, hiu multu... Și aici dau fati mușati. Și hiu multu efaristusită, doxa al Dumnezeu, că este așa cum este cum li va Dumnezeu, cum zicea tata meu, cum va Dumnezeu. Elena, zburăși știi Mirachi, sigurati cultura armânească și știu că din 2 ani e prezident la Asociația Armânilor de acolo de Germanii, care ați vrut să spun dau zboară tiții lucri are adrat este suțată, ți are tunaeti ti ghinitor și așa ți ne spui cum zici lucrurile acolo. Suțata s-a îndrupă 2009, Triberg, tu un că să bă mult umșat, tu munții pădurea țealaia și fură mai mulți prezidenții, mini hiu prezidentă tora dit 2016, maninti fu Iancu Puznava prezidentul. Niscânță, nu sunt un mulți membru, am adrăm lucru bun. Mai mulți nu știa, tora poate să deci cam mai multă duneauă. Poate. Adrăm lucru bun te armâname zic mine, până ora adrăm sponsorizări fu simpozionul de 200 de ani de la Gramatical Boiagii. De apoi Viena. Ti filmul al Toma Enache, nu hiu faimos, ama hiu armân, care Nikita, noi ne îndămusim Triberg, eu este Nikita Vantias și el și are Hane, acolo are un restaurant și ne dă udazita să putem să ne îndămusim. Și el a produs film al Toma Enache, a produs Tu Gârțeaști. Și am cartea lui Kira Iorgoveanu Manțu, care fu sponsorizată tot de soțata noastră, Nicea. O am și mine, Una carte mult umșată,
Limba este mult umșată, îngrăpsită și ideea de Daniela Mazzavani aveam dată una carte de asta și zisi îndea direlăcăne când a divăsi. Este legătura ți-au, ți-ți mini conexiunea ți-au cu armâna mea, ți nu poți su adar cu sila. Limba mult mușată rădupsită de chira, ți-ți așa este. Așa este. Și vrem să adrăm, ne întâlnim un oară tu Andreu, tu meslo de Andreu, normal. Și vrem să vedem proiecte tora nu ne întâlnim. Dar erați la, știu că erați la când andamosi de la și este mai important, este că ca soțata este parte din Consiliul Armânilor. Fum prota oară Dublin. Și Nicolae Caracota din Paris cu Carmen, cu Nicuchira lui, fu și Sotiri Bleța din Cârții și noi, Chira și mine, fum din soțata din Germania și mine ță noi un prezentare de armâni și hârsiră mult că zisiră că știu tora care sunt armânii, ca zburăi cam liber, aveam adrată și o prezentare. Ne aveați dată și voi multe date, mult umșate și mult bune și clare și zisiră că tora știu care sunt armânii și ne-asim 2018 este andamose, Dublin, Irlanda, organizară irlandezii, că și limba lor este, cum zic, este limba oficială, ma nu este zburâtă și chiar, desi nu... Idia Catande, si voi zic, știi? Și de apoi ne-asim 2019, mai înainte de pandemie, ne-asim Bretania, la bretoni, ei fură cei care călesiră, nu oaspeții, cum îți zice? Adunarea, Andamusea. Și fu și acolo mult umșat, să nu și acolo un prezentare. Și este mult interesant că sunt oameni țihind de la United Nations și care zburăsc cu în drepturile omului și în drepturile omului sunt știi limbă, în dreptul de limbă este în dreptul de om și zic că noi putem să amintăm mult de sineam Uniunea Europeană și băgăm problema de lucrul la estul. Și sunt lucruri poate să ajută. An Citricu vrea să se îndămusească Galiția, Spania, ama nu online. Anul este vrea tu primăvară tora Galiția, ama nu se știe și tot așa. Bai, v-au împingă cam anclo, cât toamnă. V-au împingă tu de vărăoară, pisipsesc cu mine. Să avem nădia că va să îndreagă lucrurile până de toamnă, până de veară, Maghini. Și mine am zi, am și am multul, chiar minir câți am așa. La narga. Elena, ai dau fete mult hare și care au și câte un nume Tia Nami, Shana și Luna. Dau-li sunt de spuneare de mușate și de hare și cum este si dadă de Shana și Luna? Cum sunt ele? Sunt mult diafora una de alantă? Sunt ca soarele și ca luna. Te-ați zis Shana și Luna. Eu știu Luna? Când era mult unică, era mult așa, mult joană. Shana, o cunoscut și aeroport București, Shana, când o avea un an știsă. Un an și ceva, era mult unică. Țin minte. Și îmi dea de și CD-ul cu Hagi Stereo și ascultam tu mașină. De Shana și Luna și cum a pruftusiși de le ambițași armânești acolo, Germanii, că mea toate locuri este cam azori. Fu una pofase de mine naturală, cum zic, duchiarea, ți zicea și la lui Vasil. Nu puteam să am fete și să zburăsc cu româna, că nu este că nu tenisesc cu limba română. Nu-mi identific cu limba română. Nu puteam zic scumpa mea, ziceam harișa mea, brutalidade, nu puteam zic frumușica mea, nu era de mine, nu știu cum zic. Mami? Mutrescu. Și alea zburăscu, a căchisescu, mami, mutraște toată lumea tot. Și alea căchisescu tot ți le zic, mine hiu consecventă, a zburăscu maș și armână cu ele
și ali da apandisea, că negra sculie băneată tu germanii înveață germana, da apandisea tu germană, ama când neam cu stanța să-i vedem a mei, ca fi an neam veara, a zburăt cu armâneaște cu Maia și cu papu, cu părinții mei și cu fratele meu și cu nipotul meu, Cilimeanu, ficiorul a fratele meu, Filip, nu mai este. Și el a zburat, toți trei, era una miracă timina și să-i ved tu parcul cum a zburat armâneaște. Ti amărti, a să ajungă ti ciudiți, vedem nici andați zburăsc cu anamisa de... Și vă năciu dusim treac, zburăsc cu armânește. Și nicu chirla meu a înviță fără zbac. Unoară avea ghinită după noi Românie și era tu autobuz și vrea să întreabă țiva tu română, că știe și româna, o înviță. Ama zicea nicu chira mea și aței nu că chisa și zicea Cilimeani. Ștora, maca vrei, scântul nici am... Scusești că v-a că țiva fetele, nu știu țiasii, nici eu nu știu, surpriză. Șana, Gino, mami, asta Șana. Gini vini tora seara, tu am damu să armânească. Gini va flăm. Așa, va cântă un cântec, ți lucrăță tine, care mine lucrându este ca un cântec de sărbăniță de când era iali bebe. Hai să Steli sunt un seru, luna moe, luna mea. Noaptea a dus sua cheru, luna moe, luna mea. Noaptea a dus sua cheru, luna moe, luna mea. Nemutre stoi y la cardu, luna moe, luna mea. Noaptea tută scântiază, luna moe, luna mea. Sunt mine. Nu! N-are ceva. Flori, ajută-te, noaptea tută scântiază? Nu adorm, că Tău față, luna moe, luna mea. O creată-i-ca tău steli, luna moe, luna mea. Sunt mirami, rochia meli, luna moe, luna mea. Bravo! Bravo, zbunați! Știu că îi spunea Elena unoară, îmi aduc aminte că andara ea liniț și le spunea că tu permif serli și ali când vrea să avă alti permif germană, e țiva știni, ți le dățeai. Ziceam, asta este limba voastră, asta prinde să chisiți și să învițați. Zicea și le adivăseam cărți și tu germană, niți cărți, niți cilimeani, și era tu germană și mine priduțeam tu armână și zicea auf Deutsch, tu germană și zici, nu. Prinde nici amă schiși, nici amă dura și țică, nu-ți poate, că altă soie nu va să înveată. Cam asertul nici amă. Și protele zboare, ți le-a zburât Șana, era tu armâneaști și zicea pâine, apă și zicea, înviță armâna, de atunci ți-a zveade și tu până ziua de azi zicea pară. Am vițat zboarele n-ai mai buni. Aristoșana, puteți să ziceți, mami. Hărioasi, mușari. Ia-ți vedem de seari vără întrebări, nu vezi ca în întrebări de la mutritori. Mas aveți vără întrebări, ti Elena, vă plăcărțim să băgați acolo live-ul de pe Facebook. Elena, ți măcare armânească țari, hai. Mimiguila este și sunt piperchi țârgăsite mi-a răsesc cu multul, n-ai multul mi-a răsesc cu pitinișchile adrate de mama. Pitinișchi sunt, nu știi, pitinișchi sunt, cum zice în română, scoverci. Scoverci umplute cu caș și cu ou
Și le dragi mine tu Germaniei ti fati și țin minte că tatea meu și Iani, lalea meu, zicea, când le dra mama lor pitinișchi, cântau un cântec, hei mambo, mama dară pitinișchi, vali măchiu. Este mi-arăseaști, mi-arăseaști. Și papa meu zicea, dai ma ghelă, zborul la măcare. Sunt uma multe, mi-arăsescu, ma pitinișchile mi-arăsescu n-ai mai multul, Zori, aveți fetele armânești, acolo tu Germanii, ții urneche, poți să-l dai la alții dadi care să firesc cu, nu știu, simbați niții armânești. Prota. Zori, că nu știu. Știu că este Zori, că omul este, cum zic, omul sfinduiește și ambițai și este la facultate și tuti simpozioanele iaram conferințe și este profitlu te limbă și te minduiești să înveți limba este să filisescu. Ti va să amință, exact. Și atunci amintatic, exact. Și mini, ca dadă, cum zic, în pitrec manclo, dau manclo identitatea mea. Ți hiu mini. Mini hiu amintată România, că dai ma. Și tu Germanii, când o zbrăsc cu fetele, mă întreabă, ți limba este? Și poți zic româna, ma nu este româna, că nu este româna. Și mine, asta îngrăpseam și lucrarea mea, tu paragraf, îngrăpseam că poți iau calea lișoară și zic că hiu dit României. Ama nu spitiseaște permitul meu acolo. De acolo este interesat, de acolo ahurheaști, că vă zic, hiu amintată România, ama păpânia mei dit nordul, dit Gărții, dit Machedonii și a zburăm unul limbă și nicuchirul meu daima când el este farmacist și când hin la farmacie oameni de toată lumea și sunt și dit Gărții și Marco ducheaște că este numai armână, întrebă un om și ațel zis, hiu dit Gărții și avea unul numai armânească, numai ta știu, Caracota îmi pare, sau numai ta știu, țiva cu cara. Și Marco zice, blearea mea, nicuchira mea, ea se armână și zice, daima, cât vă zbânează fetele, nu vă chiar limba armână. Deci profitul este că dai una vreare și o cultură. Desi moare limba, va să moară cultura. Și ea mărtii că avem și literatură, avem și cântiții și este un soi vreare și pirifania ațeaua nu ațeaua nu ațeaua reaua, ațeaua că proud to be Irish, proud to be armân. Doar că zburâși de pirifanii mea, avem și una întrebare legată de acest lucru de la Cristian Banioti cu Ciumita, care zice, întreabă și cum se face că fetele nu s-arșunează să zburască armânești? Nu se arșunează, că una oară când unii turnam, numai ta știu, eu era în Barcelona, îmi pare, era altul avion și vrea să zică țiva te un om. Și îmi ziseră în armânești, ta sună că chisați ca țel tu german. Nu se arșunează, nu se arșunează. Chiar și cum li crești de anda. Nu știu, m-ați duchească ca estul lucru, nu este țiva rău, mai este țiva le-a dat răsime mai mult de alanță. Și băgai de oară, Șana, când eu era nică la Gărdinică, avea una soață naima bună care fușează să jucară de adun și o învița armâneaști, zicea pânii, cățut, cinie, învița armâneaști și ațea era pirifană și ea că știe una limbă xeană. Bravo. Alta întrebare văd că nu vine, așa că vă te întreb eu, maca cânta știrii, cântară șpeatili, ți cânti carmânescu cu țari hari. Am multe, două sunt utisimasi, este Hagisteriu, că este și numai e mușat așa, mi-arăsesc cu multul CD-urile tale voastre. Și mi-arăseaște când fui protul an Românie cu Stanța la facultate, prindea să dar una prezentare de identitate și identitate și mine adrai de armâni și a luai cânticul, aveam atunci un CD dit Gărții, era ihol armânescu dit Gărții, Ița albă. Mi-arăsește mult. Are un iho mult și mușat. Ești aduțea și tu platea ți-au altă lume.
Ora că zgrumahăti limba armânească, ți zbor armânescu țari hari, ți zboară armânești țari. Je, mi doiš la asta, sunt multe, sunt vâră trei, că trei. Este una expresie ți suidisește oa că ziți tine că ti fetele mele ti xinătii că hiu tu germanii. Mine mi duchesc oa o succen. Nu-i va. Și de apoi sunt două zboare, un zbor nu este tu dicționarul al Papahagi, lucăftai și nu știu ție etimologie, poate vâr de se afdi tora ți-a zburăm muabetea, poate va să știbă. Ți zățea daima mama și teta mea, Kira, zățea mușcadană. Mușcadană va zică tu română este și vagabond, cei care le arăsesc cu căiurițile, cum zicea papla meu, te arăsesc cu căiurițile, că mine daima eram măvgată. Fugeam Sighișoara, fugeam... Și mi-a răsește de aici. Dip ca armâni. Armâni, că deau acolo. Și mi-a răsește mult zborul ăsta mușcadană. Nu este vagabond, este tu română, este niheamă peorativ, niheamă negativ. Este mușcadană, este pozitiv zborul. Și altul zbor ți mi-a răsește mult isihii. Tu să avem ananghidia. Isihii este timini daima când fetele zbagă și când se joacă, am și mine isihii. Hărioase Elena ti mușata mă betiți o adrăm tora seara și tu bitisită, nu știu, desi vrei spitrezi vărăminduiare, ti armăni, deaua, di manclo, di toalti vusili, nu știu, ti asta pe care trițem tora, desi ai sivatea spuneari, cum strițem cam alișor, cum zustini, cum indești tine că strițem cam alișor și ți s-a drăm tu initor, ti partea este care ține de cultura armânească. Pistipsescu, naima tisimasi este să avem tu chiar este șvrearea și nu nihibarșini tițihim. Sar noaptea mi minduiam ti muiabeta de tora și ne avea ghinită tu minti, ți zățea Bob Marley, mine mersește Bob Marley. Și zățea tu engleză, zățea if you know your history, then you know where you're coming from. Maca să știi istoria, știi de iuhi. Și zărținile nu prindeți li agărșim ca năoară, și prit limba noastră, limba de dadă, pisipsescu tuți mutri pântora ți muiabetea dragi, știu arbinu și știu elveti, știu angli, tutea este muiabete divizui sunt așiți mușati că avză zboarele armânești, avză, știi, te duchești să ghini, nu știu cum zic, asta și te suflet. Yeah. Macă avem chiro, vreau scântul că sigura. Sunt cloațel de fetele mele cu nu te spare fată nică. Avem chiro. Disește tu bitisită, maca este. Sigura. Și altul zbor ți poți zic cum zicea papla meu daima, capunzeană. Yeah. Nu te spari, fetănică, limba nu va chiară. Nu te spari, vruta mea, da, steaua. Hituxeaniș nu știi nica ți soihi. Amadada ia steaua, nu te sparilea, ca țițăuă limba pânează, știnirea dun cu ea. Ca țițăuă hiuaua, maca mi vrei, nu va chiară, va bânează, te adun cu noi. Nu te spari, fetănică, limba nu va chiară. Când tu va crește, să știi tiuhi. Și va ti hârsești tițihi.
Iar mână, hi germană, matauli livrei. Nu te spari, fetar mână, nu va chier. Nu te spari, fetar mână, nu va chier. Serioasă, Elena, să-ți facă dalihia tu te-a țeli spusești pit cântiții. Ti cafi motritor, dimândăm zborul la tău, dit protul cântic, nu agărșea, iuiasti, vrearea a ta. Și nu agărșiți, sigura, șarmânești, vă unzeaști. Seară bună, alantă stămână, v-ați dănăsim, tu în altă văsilii, multul mă alargu, Norvegia. Wow! Seară bună! Haristo, seară bună, Florin! Seară bună! Seară bună!